Bună dimineața, dragilor! Așa cum v-am promis că în fiecare zi vă voi vorbi despre câte un produs, așa că astăzi o să încep cu gelul nostru de aloe vera, care conține 99,7% gel pur de aloe și vitamina C plus multe alte vitamine. Ajută foarte mult la reglarea tranzitului intestinal, este foarte bun pentru imunitate, ajută la eliminarea retenției de apă din organism. De exemplu, pe mine m-a ajutat când am avut probleme, mi se umflau foarte tare picioarele, dar am scăpat de această problemă. Ajută pentru o igienă dentară sănătoasă. Este foarte benefic pentru piele, păr și unghii. Este un antioxidant foarte puternic și este foarte bun iarăși pentru imunitate. Ce pot să vă mai spun este că nu conține zahăr, coloranți artificiali sau niciun fel de îndulcitor. Gustul lui este acru-amărui, dar se poate bea fără probleme. Este ambalat în cutie de 1 litru. După cum știți, esențele tari se păstrează în sticluțe mici. Și pot să vă mai spun că pentru pretențioși avem și varianta cu piersică, care este foarte bun pentru copii, este preferat copiilor, ajută la constipația copiilor și nu numai, și a adulților. Pentru sistemul imunitar este foarte bun. Avem și varianta cu merișoare, care ajută foarte mult la detoxifierea tranzitului urinar, tractului urinar, mă scuzați. Așa, și mai avem și Aloe Freedom, gelul, care este foarte bun pentru durerile de articulații și în general pentru sportivi. Ei îl folosesc foarte mult și sunt foarte mulțumiți de el. Deci, dragilor, dacă nu l-ați încercat, vi-l recomand cu mare drag și dacă doriți mai multe informații despre acest gel, nu ezitați să-mi scrieți sau să mă contactați în orice mod, mai ușor, și vă ajut cu mare drag. Vă pup și ne vedem mâine pentru prezentarea altui produs. Vă îmbrățișez și o zi frumoasă să aveți!